Dumneavoastră cum vă numiți? Arătați-mi, vă rog, ecușonul dumneavoastră. Nu deconectez. Spuneți-mi cum vă numiți. Eu am dreptul să filmez în loc public. Dumneavoastră cum vă numiți? Nu, dumneavoastră cum vă numiți? Îmi spuneți cum se numește, doamnă? Eu mă indignez corect. Nu este îndevelmășie. Nu este. Nu contează. Eu vă înțeleg niciodată. Cum vă numiți dumneavoastră? Cum vă numiți dumneavoastră? Eu am să filmez și am să fie postat chiar azi pe internet. Eu încă o dată vă întreb, cum vă numiți? O să deie. O să fiți vestită. Nu aveți dreptul să Eu vreau... Nu, numele dumneavoastră nu este dat cu caracter personal. Am. Dacă vreți răspuns, scriți o cerere. Nu scriu nicio cerere. Nu. Dar eu încerc să ne rezolv problema. Eu mă bucur. Eu mă bucur. Doamna a intervenit, dumneavoastră dânsa spune că e șef. Bine, eu întreb cum o cheamă. Păi da, eu întreb cum o cheamă. Voi pur și simplu v-ați blocat și nu vreți să hotărâți problema voastră, da. Dar sigur că nu mai primiți. Păi eu înțeleg, dar eu simplu am întrebat-o cum se numește. Noi suntem pentru rezolvarea problemei. Ok. Dumneavoastră refuzați să vă prezentați. Ok. Am să vă